La intrarea pe podul Basarab, poliția l-a oprit pe unul cu camionul. Oare ce nu-i place? Ghiși de ce-s nervoși, că-s filmați. Bună! La secția 4 a Dimitru Ion. Buletin pentru verificare. Pentru ce? Verificare și o legitimare, se poate? De ce? Ca să mă intimidați? Nu ca să vă intimidez. Atunci care e temeiul să mă legitimați? Doar să mă legitimez pentru o legitimare. De ce? Să știu cu cine stau de vorbă. Dar nu-i nevoie. Doresc eu să știu cu cine stau de vorbă. Asta e ilegal. Dacă ați avea un temei legal, v-aș prezenta și buletinul, dar așa e hărțuire. O să răspundeți. Trebuie să aveți temei să mă legitimați. Trebuie să aveți temei să mă legitimați. Ați înțeles ce v-am spus? Un buletin sau median trebuie să se facă buletin. Roma de la secția 4, vreau să-mi prezentați, să-mi dați un buletin de identitate. De ce? Vreau să vă aduc la cunoștință că nu vă permit să-mi utilizați... Dar nici n-am nevoie de permisiunea dumneavoastră, sunt în spațiu public. Sunteți în spațiu public, dar fața mea, vocea mea, mașina și alte elemente care fac parte din serviciul meu sunt date cu caracter personal. Conform legii 677 per 2001, nu vă permit să le folosiți. Noastră demonstrați acum incompetență profesională. Nicio incompetență. Vă rog să-mi prezentați buletinul de identitate. O să vă fac o sesizare la agenția care protejează datele cu caracter personal, iar în cazul în care vor fi divulgate și așa, sunteți pasibili de infracțiune. Dați-mi buletin. Bine. Da? Nu vă dau. Trebuie să aveți temei să mă documentați. Vă legitimez pentru că m-ați filmat, aveți niște date cu caracter personal ale mele și sunteți pe cale, suspect să săvârșiți o contravenție sau o infracțiune. Dumneata ești în uniformă, ești în serviciu public acum. Sunt în serviciu, dar eu nu-ți permit dumneata să folosești date cu caracter personal. Păi dar nici am nevoie să-mi permiți. Păi nu, ești în spațiu public, nu ești la dumneata acasă. Nu pe mine. Ba da, chiar și legitimația pot să o filmez. Ce ăsta e Ceaușescu? Cătușele pe bun. Așa, și bătaie cu bulanul. Adică să te legitimezi, să te duci la ciftă. Dacă are temei, mă legitimez, dacă nu, îl consider ăsta abuz. Vă vom încătușa. Vă rog frumos. Deci vă rog să intrați în autovehicul. Am bicicleta acolo, dacă rămâne bicicleta o să răspundeți. Da, răspund. Da. Haideți că o conducem și bicicleta. Haideți la care e temeiul să mă legitimați? Eu am buletin, să vă legitimez. Eu am buletin și mă pot prezenta, dar n-aveți temei să mă legitimați. Am temei să care e temeiul legal? Da. M-ați filmat și aveți date cu caracter personal. Vreau să știu cine m-a filmat. Asta nu e o încălcare. Nu, vreau să știu cine m-a filmat, pentru că vreau să-mi protejez imaginea mea și a poliției române. Dați-mi buletinul, vă rog. Mă numesc Oleg Brega, sunt de la Curaj TV. Foarte bine. Oleg Brega. Foarte bine. Roman Ciprian, secția 4, poliție, sectorul 1. Da? Bine. Să-mi arătați dacă vreți o legitimație. Nu vă arăt legitimație. Ok. Nu v-am prezentat, puteți să verificați. Asta e refuz de legitimare. Ce, dumneavoastră mă legitimați pe mine? Faceți-vă polițiți ca să legitimați. Da? Eu sunt un cetățean. Eu am mai multe drepturi ca dumneata. Public cu statut special. Eu am mai multe drepturi ca dumneata. Ai dumneata drepturi, dar e și obligat. Care e temeiul că l-ați oprit pe ăsta cu mașina? Problema noastră. Deci ăștia sunt... L-ați oprit în trafic, creează situații de accident. Da. Oleg Brega. E cetățean moldovean. Nu sunt cetățean român. Bine. Niciodată nu-ți voi prezenta ție ce fac eu în activitatea, da? Niciodată nu-ți voi prezenta. Când v-ați născut? Sunt date cu caracter personal. Sunt date cu caracter personal. Când v-ați născut? Când m-am născut era ziua mea de naștere. Acum încătușați-mă. Mergeți de bunăvoie? Nu. Consider asta un abuz. Este abuz, atunci vă rog frumos să închideți camera ca să nu se spargă telefonul. Nu, asta e singurul martor. În moșul acela n-am încredere ca martor, ăsta e singurul meu martor. V-am adus la cunoștință, există filmare. Nu, când intru în custodie poliție vreau să am martori, că s-ar putea să mă bateți, să mă omorâți. Nu te bate Domnul meu, nimeni. ați fost în Moldova, ați făcut acolo circ, așa, și acum ați ajuns în România să faceți așa. S-a legitimat sau nu? Nu. Ba da, mă numesc Oleg Brega. Nu v-ați legitimat, ba da, mă numesc Oleg Brega. Contravențional pentru asta și o să vă fac o plângere la Agenția de Protecție a Datelor. Bine. Să vină cine. O să vă conducem la sediul secției 4 poliție. Bine. Pe răspunderea dumneavoastră. Pe răspunderea? Refuzul de legitimare, așa se procede. M-am prezentat. Nu v-ați că dumneata n-ai temei să mă legitimezi. Da, am temei. Care e temei că l-ați oprit pe ăsta? Problema noastră. Nu-i problema. Da, ce? Ești pe polițist?
Da, moșulica, ai revenit vremurile lui Ceaușescu. Gata, s-au lămurit, îi dau drumul și pleacă. Au fi vrut să iasă ceva bani din asta, dacă n-a reușit. O să vină o patrulă acum, trebuie să organizați. S-a prezentat cu dumneavoastră? Oleg Brega mă numesc, mă mai prezint o dată. Da, da, dați-vă data nașterii. Data nașterii. Sunt date cu caracter personal. Și atunci cum vreți să vă identific? După nume, numai eu Nu sunt există, Brega. domnule, Numai așa eu ceva. sunt Oleg Brega în România. Nu există așa ceva. Ba da. Este important. Legitimarea se face ori cu buletinul de identitate, ori cu pașaportul, ori cu permis de conducere, adică document. Care e temeiul să mă legitimați? M-ați filmat. Temeiul legal. Că v-am filmat, vă dați seama că sunteți penibil. Și cum se fac? Și gata, la revedere. Hai că moșul vrea să vadă ca la Ceaușescu. Vine o martor. Martor, da, martor și Ceaușescu. Vine o martor. Du-te, Și mă, Ceaușescu și Dragnea. N-are ce să vă pună la Și Dragnea și Ceaușescu, martor. Domnul Suceava. Sună-mă, sună-mă că vine eu. Așa, că i-am mușcat, nu? Sau ce o să zici? Ești șmecher, bă, bă? Da, da. Ești șmecher de... Salutări lui Ceaușescu. Și lui Dragnea. Așa, așa, cu bățul, cu bulanul. Salutări lui Ceaușescu. Le-am stricat afacerea, a plecat și ăla cu tirul, au plecat și ei. O să-i găsesc acum sub pod.